Victor, la întâlnirea de dimineață de vineri, a anunțat solemn: Stimați colegi, eu, ca director al firmei, am luat decizia că, cu ocazia aniversării de 10 ani a companiei noastre și în legătură cu rezultatele excelente pe care echipa noastră le-a obținut în prima jumătate a anului, duminica aceasta vom organiza o petrecere corporativă. Vă rog pe toți să veniți aici, la sala evenimentului, la ora 6 seara. Totul este deja aranjat cu restaurantul, toată lumea să fie pregătită. Cu soțiile, desigur, iar cei care nu au, să vină cu prietenele. Toți au început să se agite, să zâmbească și, cum partea oficială a întâlnirii s-a încheiat, s-au pregătit să plece, anticipând discuția despre petrecerea viitoare. Un moment, colegi, încă nu am terminat, s-a adresat Victor celor prezenți. O mică anunțare. Cu ocazia succesului nostru, aș dori să citesc ordinul de promovare a managerului nostru Anton. De luni, încet să lucrezi ca șef al departamentului. Practic, ești adjunctul meu în producție. Felicitări! Anton a fost pur și simplu șocat de această veste. A fost înconjurat de colegi care l-au bătut pe umăr, spunând: nu uita să te răsplătești cu ocazia asta. Nu încălca tradițiile, prietene. Abia reușind să scape de colegi, a ieșit afară și s-a grăbit spre stația de autobuz. Bărbatul era plin de bucurie. Fără exagerare, era în al 7-lea cer de fericire. O veste atât de bună. Ce bine! Deși funcția era stresantă, salariul era pe măsură. Așa că, își spunea el, acum trebuie să mă gândesc bine cum să răsplătesc femeile mele înainte de petrecere. Trebuie menționat că, în ultima vreme, Anton a început să se distanțeze treptat de soția sa. A trecut perioada de flori și ciocolată, când se grăbea acasă la iubita sa Aleftina după muncă. Așa cum a scris poetul Maiakovski, barca iubirii s-a spart de realitate. Nu, din exterior totul părea bine, dar Anton se săturase de viața de familie monotonă cu profesoara de anatomie. Asculta cu o ureche poveștile plictisitoare ale soției despre elevii neascultători și conflictele minore cu colegii profesori. Nu aveau copii, deși Aleftina visa la asta. Soțul, dimpotrivă, considera că nu au pierdut nimic și că vor avea un copil la timpul potrivit, așa că de ce să se grăbească? Apoi s-a întâmplat că s-a întâlnit cu o fată simpatică și, cum s-a dovedit, destul de deschisă. Au găsit rapid un limbaj comun în discuții și în pat. Așa că, de fiecare dată când avea o clipă liberă, Anton o suna pe iubita sa, mergea acasă și se distra cu amanta în patul conjugal. Iar soția sa, în acel timp, preda anatomia la școală. Anton se gândea că poate să-i cumpere ceva ieftin, iar pentru Zoia, el deja își alesese un colier din magazinul de bijuterii Șercar Noi Colie. Prețul era exorbitant, dar nu-i nimic, pe noua funcție voi strânge rapid bani. Până atunci, voi lua bani din bugetul familiei, iar Aleftina nu va observa. Grăbindu-se prin pasajul subteran care ducea la stația de autobuz, a observat un băiat mic, îmbrăcat destul de sărăcăcios. Acesta ținea în palma murdară ceva strălucitor, fie un inel, fie o broșă. Așa că, Anton a avut o idee. Vânzi? A întrebat el băiatul. Dă-mi să văd. Băiatul a întins timid bijuteria. Bărbatul s-a uitat mai atent. Da, era într-adevăr o broșă. Destul de veche și, se părea, din argint. Cât vrei pe ea? 500, a spus băiatul cu nesiguranță. Ei bine, ai exagerat, băiete, a răspuns Anton. Spune-n 1000. Dar pentru așa ceva, nici măcar 100 nu aș da. Căutând în buzunar, bărbatul a scos 2 bancnote mototolite de 100 și le-a dat băiatului, grăbindu-se spre stație. Așteaptă, unchiule, nu e corect, a spus băiatul cu voce plângă. Dar Anton doar a dat din mână. Petrecerea corporativă a fost un succes. Toată lumea era veselă și mulțumită. Ce ar putea fi mai bine? Poți socializa într-o atmosferă relaxată. Să arăți femeilor cât de frumoase sunt în noile lor ținute și bijuterii. Bărbații să bea coniac sau whisky scump. Anton, ca un soț devotat, a venit, desigur, cu soția sa. Printre invitați, de altfel, era și Zoia, pe gâtul ei strălucea acel colier scump pe care Anton îl dăruise. Anton nu a reușit să o convingă să nu vină. Zoia abia aștepta să se laude cu cadoul, să se afișeze cu el în fața celorlalți. Undeva în mijlocul petrecerii, Aleftina a aflat că soțul ei a fost promovat, ceea ce Victor a anunțat din nou. El a scos solemn broșa din buzunar și a spus soției într-un mod exagerat de tare:
Dragă, cu această ocazie vreau să-ți ofer acest cadou modest. Alea, rușinată, a luat broșa, l-a sărutat pe soț pe obraz și, apropiindu-se de oglindă, a prins-o pe rochie. Era foarte fericită că soțul s-a gândit la ea și i-a oferit un cadou în fața tuturor. Femeia a înțeles, desigur, că broșa nu era scumpă, dar acest lucru nu a deranjat-o deloc. Alea nu a cerut niciodată bijuterii de aur de la soț. Înțelegea că nu trăiesc în lux. Cel mai important era atenția, grija. Victor s-a arătat interesat de cadou. Apropiindu-se, directorul s-a oprit brusc, uitându-se atent la bijuterie, iar apoi, fără să spună un cuvânt, s-a întors și a ieșit undeva. Zoia a observat și ea această scenă, dându-i un semn lui Anton, iar el a făcut pe neobservatul. Între timp, șeful a intrat repede în biroul său, a deschis nervos sertarul biroului și a scos o fotografie veche alb-negru. Pe ea era o femeie drăguță cu un copil în brațe, iar pe fusta ei era prinsă o broșă care semăna ca două picături de apă cu cea pe care tocmai o văzuseră pe Aleftina. Coincidență? Chiar așa? Broșa era foarte asemănătoare cu a mamei lui, se frământa șeful. Totuși, probabil că ar trebui să meargă și să o întrebe pe aceasta, pe care Anton o numea Aleftina, de unde a obținut soțul ei bijuteria. Ieșind în sală, s-a apropiat de soția angajatului și, cerându-și scuze, a rugat-o să vină câteva minute în biroul său. Alea a fost surprinsă de cerere, dar nu a obiectat. Când au ajuns la ușa sălii, Anton s-a tensionat involuntar. De ce avea nevoie șeful de soția lui? În birou, Victor i-a arătat Aleftinei fotografia, a comparat-o cu broșa de pe rochia femeii și amândoi s-au convins că, cel mai probabil, era același obiect. Vreau să te întreb unde a cumpărat Anton această bijuterie? Întrebarea, crede-mă, nu este deloc trivială. Este legată de mama mea, pe care o caut de mult timp. Șeful nu a dorit să precizeze de ce este interesat, de ce trebuie să știe un străin. Totul este că Victor își amintea mama din copilărie. O iubea foarte mult, dar apoi ea a dispărut pur și simplu din familie. De câte ori a întrebat tatăl, nu a aflat nimic. Tatăl se eschiva de răspuns, reducând totul la vorbe fără sens. Da, eu am văzut broșa doar astăzi, a răspuns timid Tina. Soțul mi-a dăruit-o, dar nu am întrebat de unde a luat-o. Bine, mă voi ocupa eu de asta. Da, de fapt, nu este atât de important pentru tine. Îmi cer scuze din nou că te distrag de la sărbătoare. Aleftina nu a dat acestui dialog nicio importanță. Dar Anton, auzind ce s-a întâmplat în birou, s-a speriat cu adevărat. Așa că, fără să termine petrecerea, s-a grăbit să plece acasă cu soția, fără să apuce să se despartă de Zoia, iar a doua zi nu a venit la muncă, spunând soției și conducerii că s-a îmbolnăvit, că îl doare gâtul. Stătea, înfășurându-și gâtul cu o eșarfă, soția lui îi părea rău. Dacă ar fi știut că Anton se temea că toată lumea va afla despre amanta lui, despre sumele pe care le-a cheltuit pe colier pentru ea. Victor, după ce a văzut broșa mamei pe soția angajatului, a pierdut somnul și liniștea. Tot timpul îi revenea în minte copilăria lui. Mama îi citea povestea preferată despre motanul din cizme, îl mângâia ușor pe păr, îl săruta pe obraz și îi spunea: adormă, pisoiul meu, dormi bine. Mama te iubește foarte, foarte mult. Iată-le pe el alergând cu bicicleta nouă, întrecându-se cu prietenii și căzând cu zgomot pe asfalt, plângând tare că îl doare genunchiul. Mama îi dezinfecta rana cu verde de briliant, sufla pe ea și îl consola, ștergându-i lacrimile și spunând că acum totul se va vindeca repede. Iată-le primind o notă proastă, iar mama găsind nota corectată de el în jurnal. Și din nou nu l-a certat. Dimpotrivă, l-a încurajat că va recupera, va da examenul din nou și totul va fi bine. Victor nu doar că își iubea mama, o adora. Era extrem de important pentru el sprijinul și dragostea ei. Apoi s-a întâmplat o nenorocire ireparabilă. Mama nu s-a mai întors de la muncă și a dispărut complet. Micul Victor nu putea să creadă asta. Ani de zile a așteptat fereastra ei, a chestionat tatăl despre ce s-a întâmplat. Dar acesta s-a închis complet, s-a enervat și nu a putut să-i răspundă fiului. Se părea că din momentul în care mama a dispărut, viața lui Victor s-a oprit. Vorbele răutăcioase ale vecinelor îl făceau să explodeze. Acestea șopteau că mama pur și simplu i-a părăsit și a fugit cu un amant. Iar băiatul își strângea pumnii și nu credea niciun cuvânt. Mama nu putea să facă așa ceva. Nu l-ar fi părăsit niciodată. Niciodată. Tot ce a realizat în viața asta a fost doar pentru ea, pentru mama.
Victor credea că o va găsi cândva. Se vor întâlni, iar mama va fi cu siguranță mândră de fiul ei. Și acum, bărbatul a găsit în sfârșit un fir care ar putea să-l conducă la mama lui. De la acest gând, inima începea să tremure, iar sufletul era plin de emoție. Și Victor, ca un posedat, s-a aruncat în căutare. A decis să-l întrebe pe Anton de unde a cumpărat broșa. Dar Anton nu era la muncă, iar șeful a decis să-l viziteze pe coleg, mai ales că discuția nu putea fi purtată la telefon. Victor a mers direct la casa lui Anton fără să sune sau să anunțe. Dar a avut parte de un șoc. Ușa a deschis-o chiar Anton. Arăta evident că nu era bolnav. Bărbatul se foia de pe un picior pe altul în chiloți și mormăia ceva. Și atunci, din coridor a ieșit Zoia, care era și ea acolo la petrecere. Pe fată o acoperea doar un cearceaf. A râs și l-a chemat pe Anton. Iubitule, de ce te-ai blocat acolo? Vino mai repede. Și doar văzând vizitatorul, a strigat, s-a făcut roșie și s-a retras în dormitor, închizând ușa în urma ei. Anton a devenit palid ca o cârpă și nu știa cum să se descurce dintr-o situație atât de delicată. Ce ghinion! Șeful a venit, iar el, în loc să fie bolnav, se distrează cu amanta. Victor s-a revenit primul și a început să spună cu strictețe: Bună ziua, Anton! Văd că deja te simți mai bine? Și tratamentul este neobișnuit? Ei bine, ești un șmecher. Nu mă așteptam să văd așa ceva, sincer. Să fii la muncă mâine, dacă nu vrei să o pierzi. Nu voi face morală, nu e treaba mea. Am venit să aflu de la tine de unde ai cumpărat acea broșă pentru soția ta. Anton, surprins, a răspuns: Dar este doar o prostie. Un băiat sărăcuț vindea în pasaj. Am cumpărat-o pe nimic. Dar eu te-am întrerupt. Descrie-mi copilul. Am nevoie de el. Și nu pune întrebări inutile, dacă nu vrei ca soția ta să afle totul. Dar amintește-ți totul repede. Anton a încercat să-și amintească. Băiatul avea cam 10 ani, cu părul castaniu, scund și slab, îmbrăcat, cred, într-un hanorac cu glugă și bluci. Dar nu m-am uitat prea atent la el. Nu-mi trebuia. Nu-i spune nimic lui Alea, te rog. Așa, din solidaritate masculină. Bine? Și mâine voi fi la muncă ca un ceas. Ei bine, m-am relaxat puțin, cu cine nu se întâmplă. Victor a ridicat din numeri, fără să răspundă. Și a plecat în tăcere. Tot ce a văzut era atât de dezgustător și urât. Ce-i lipsește lui Anton? O soție atât de frumoasă, atrăgătoare, inteligentă, cu care este plăcut să vorbești. Cum poate să o schimbe pe aceasta cu o puștoaică? Ce soție nefericită, cu ce nenorocit trăiește! Între timp, la școală se desfășura o lecție de anatomie. Aleftina, ca de obicei, explica tema lecției, arătând totul pe un poster, dar era complet absorbită de gândurile ei. Așa că a început să folosească indicatorul în locuri nepotrivite. Copiii au început să râdă tare și să se întrebe între ei: Aleftina Andrivna, ești sigură că acest ostibial seamănă mai mult cu umărul? Femeia s-a făcut roșie și a cerut scuze. Abia a reușit să-i calmeze pe copii. A așteptat clopoțelul pentru pauză. A fugit ca o săgeată la toaletă. Se simțea rău. Se uita în oglindă și se gândea: dar ceva s-a întâmplat. Strângete. Poate că nu e totul pierdut? Alea se îngrijora foarte mult că a făcut nu doar o prostie, ci o greșeală ireparabilă. Nu aveau copii, deși era căsătorită de câțiva ani. Își dorea foarte mult să aibă copii. Oricare dintre elevii din clasele primare care se jucau în pauze o fascinau cu naturalețea lor. Lucrul cu acești copii îi aducea bucurie, dar nu avea acea împlinire a fericirii adevărate. Dorea să împărtășească această bucurie cu propriul ei copil. Erau momente în care se simțea foarte singură, mai ales seara și în weekenduri. Când se întâlnea cu prietenele și cunoscuții, simțea o jenă, deoarece aceștia se plimbau cu copii în cărucioare sau îi conduceau deja de mână. Dar ce se întâmplă cu voi? Nu aveți încă un copil? Nu reușiți sau nu vreți? Întrebau cu curiozitate. Iar aceste întrebări o doborau pe Tina. Nu știa ce să răspundă la această curiozitate indiscretă. Discuțiile cu cunoscuții se învârteau în jurul grijilor pentru copii, așa că, întâlnindu-se cu ei, nu avea despre ce să vorbească. Aleftina, disperată după vizitele la medici, a decis să apeleze la ajutorul unei firme populare pe care o găsise pe internet, care promitea sarcine instantane cu ajutorul unor pastile miraculoase. Recenziile erau nenumărate. Și toate,
Ca de obicei, pozitive. Femeile din Mămica Fericită descriau în culori vesele entuziasmul lor. Așa că Alea, contactând reprezentanții acestei firme, le-a acordat toată încrederea și a început să ia medicamentele. Lua aceste pastile cu foarte multă atenție și cu grijă. A luat timp de o lună, a terminat cursul, a comandat din nou. Dar totul a fost fără rezultat. Aleftina era pur și simplu descurajată, deoarece credea foarte mult în această publicitate. A sunat la firmă, începând să facă reclamații. Dar angajatul firmei, cu o voce bine antrenată, cu cunoștințe și încredere, continua să o convingă că, în curând, totul va funcționa, trebuie doar să mai facă un curs de tratament. Și să creadă în succes. Fără credință, nu se poate. Și ar fi bine să citească o rugăciune cerând lui Dumnezeu să-i dăruiască un copil. Obsesia ideii de a rămâne însărcinată exact cu ajutorul pastilelor nu i-a permis să se îndoiască, iar ea a continuat să urmeze cu credință toate sfaturile medicilor de pe internet. Aleftina nu reușea să se concentreze la muncă, devenise distrată și nervoasă, plângea din orice fleac și nu știa cum să se adune. Victor, după vizita la Anton, s-a dus imediat în acel pasaj și căuta cu ochii un copil asemănător. Publicul era divers. Câteva vânzătoare vindeau lucruri și produse de uz casnic pe o masă pliantă. Câțiva vagabonzi mai în vârstă se învârteau în jurul unei pălării întinse. Unul dintre ei cânta la chitară melodii simple și emoționante. Din păcate, Victor nu a găsit băiatul. După ce a stat puțin, a decis, pentru orice eventualitate, să întrebe vagabonzii mai în vârstă dacă știu unde a dispărut băiatul. Și, spre bucuria lui, nu a întrebat degeaba. I-au răspuns: căutați, probabil, pe Alexei. Dar nu este aici. O doamnă scandalaghie, în loc să-i dea băiatului o monedă pentru pâine, a chemat poliția. Aceștia ne-au gonit și băiatul a fugit la un adăpost. Alexei oricum va fugi. A cerut de multe ori, s-a zbătut, dar cine să-l asculte? Cine suntem noi, vagabonzii? Există un singur adăpost în oraș, așa că Victor a decis să meargă acolo. Plin de speranță, Victor a alergat la adresa indicată. Dar cât de mare a fost dezamăgirea lui când directorul orfelinatului, foarte supărat, i-a răspuns: nu mai vorbiți despre Alexei. Nu este un copil, este o ființă din iad. La început s-a zbătut, a făcut o criză. Acesta nu este un băiat, ci un spion. Nu au reușit să-l îmbrace. Voiau, conform regulilor, să-l plaseze în carantină, dar pe drum a cerut permisiunea educatorului să meargă la toaletă și a fugit. A găsit o gaură în gard, despre care nici noi nu știam. Și eu am primit din nou o miustrare. Numai nervi la acest loc de muncă. Văzând cât de supărat era vizitatorul, i-a sugerat să se uite la alți copii, mai liniștiți și mai docili. Victor era atât de supărat că nu știa cum a ieșit din adăpost. Ultima legătură cu mama s-a rupt. Bărbatul nici nu-și amintea cum a ajuns la cimitir. S-a așezat lângă mormântul soției sale și a început să vorbească cu ea. Bună, Irina. Mă simt atât de rău încât nu pot exprima în cuvinte. Și în afară de tine, nu am pe nimeni cu cine să împărtășesc. Nimeni nu mă va înțelege așa cum o faci tu. Știi, draga mea, am găsit-o aproape pe mama și apoi am pierdut-o. Nu pot să-l găsesc pe băiat. El ar putea să-mi spună de unde are broșa mamei. Cum mi-ar plăcea să-mi găsesc mama, să o îmbrățișez, ca în copilărie. Probabil că atunci aș fi cel mai fericit. În acea zi, la cimitir era aglomerat. Recent a fost Paștele, iar rudele celor decedați, conform tradiției, aduceau bomboane și prăjituri la morminte, iar copiii și vagabonzii umblau și adunau bunătăți gratuite. Victor s-a despărțit de soția sa și mergea încet prin teritoriu, gândindu-se la ale lui. A umblat mult prin aleile cimitirului, căutând un băiat care să semene cu descrierea directorului orfelinatului, vânzătorul broșei. Aici și acolo întâlnea diferiți vizitatori care se ocupau cu adunarea bomboanelor și altor dulciuri de pe morminte. Preponderent oameni în vârstă. Erau și copii. Și iată că, ajungând aproape de gardul de pe partea opusă a acestui loc trist, Victor a observat un băiat stând pe o bancă lângă un mormânt, punând ceva într-un sac. Ascultă, s-a adresat el cât mai bâlând, pentru a nu-l speria. Nu cumva ai vândut acum câteva zile unei persoane tinere o broșă veche? Băiatul s-a strâns, pregătindu-se parcă să fugă, și a răspuns, strângându-și sacul la piept. Da, și ce? De ce ai nevoie de asta? Nu te apropia, că fug imediat. Victor a rămas pe loc, temându-se să nu sperie copilul,
și a început să vorbească încet. Nu te teme, nu am de gând să te duc la adăpost. M-au spus vagabonzii din pasaj că ai avut parte de multe neplăceri. Mă cheamă unchiul Victor. Caut mama mea. Înțelegi? A dispărut acum mulți ani. Tu ești fără părinți, deci mă înțelegi. Și această broșă este a mamei mele. Știu sigur. Te rog, spune-mi de unde ai luat-o? Chiar dacă ai furat-o, amintește-ți de la cine. Este foarte important pentru mine. Mi-a dăruit-o, a răspuns cu reluctanță micul cerșetor. A fost o întâmplare, nu vă gândiți că am furat-o. Pur și simplu, într-o zi, am ajutat o bătrână la o grădină să culeagă legume. Ea mi-a dat acest lucru ca semn de recunoștință. M-a hrănit și m-a servit cu ceai. Dar pentru mine, de ce? Eu nu sunt fetiță. Așa că am decis să vând. Dar doar că un bărbat în pasaj s-a dovedit a fi atât de zgârcit. Mi-a dat doar 200. Dar broșa este atât de frumoasă. Cu siguranță valorează mai mult. Șeful s-a bucurat foarte mult și a început să-l convingă pe băiat să-i arate unde este această casă. Vocea lui tremura. Alexei, vino cu mine, îmi arăți unde locuiește mătușa. Îți voi plăti bine, te voi hrăni. Dar este departe, aproape la marginea orașului, a răspuns el. Nu este o problemă. Eu am mașină, vom ajunge repede. Nu te teme, nu am nevoie de nimic altceva de la tine, îți voi da și bani, a promis Victor. Au călătorit într-adevăr mult. Căsuța era mică, dar confortabilă, iar în grădină se ocupa de pământ o femeie. Când s-a ridicat, auzind zgomotul mașinii care se apropia, Victor a recunoscut cu emoție că era mama lui. S-a schimbat atât de mult. Avea părul cu fire albe, riduri pe față, mâinile muncite, dar ochii erau aceiași, atât de calzi, atât de strălucitori, cu o ușoară strângere. Victor a rămas fără cuvinte, a stat ca un stâlp, iar băiețelul vorbea în locul lui. Bună ziua, mătușă! Îți amintești că ți-au dăruit o broșă frumoasă? Unchiul Victor a spus că aceasta este broșa mamei lui. Deci tu ești mama lui, nu-i așa? Tamara a lăsat găleata și a șoptit. Victor! Fiule! Ești tu? Nu se poate! Au trecut atât de mulți ani. Cum m-ai găsit? Și a început să se prăbușească pe pământ, pierzându-și cunoștința. Victor a prins-o la timp, i-a frecat obrajii. Femeia și-a revenit, iar el o îmbrățișa și șoptea. Mama! Mămică! Te-am găsit! Nici nu-mi vine să cred. Locuiești aici? Dar cum? De ce? De ce ai dispărut atât de mulți ani în urmă? De ce nu te-ai întors acasă de la muncă? Te-am așteptat atât de mult în acești ani. Probabil ți s-a întâmplat ceva teribil. Poate ai avut un accident și ai pierdut memoria? Nu tăcea. Spune-mi tot. Te-am așteptat atât de mulți ani pentru această întâlnire. În vremea aceea, băiețelul s-a retras în partea cealaltă și a început să se joace cu câinele. Dar totul era atât de interesant încât a început să vorbească tare. Tamara s-a așezat pe o bancă și a început să vorbească, cu capul plecat. Nu știu ce să-ți răspund, fiule, sincer. Nu am murit, nu am avut un accident. Pur și simplu am plecat de acasă pentru totdeauna. Înțeleg, sună ciudat. Te-am iubit și nu am putut să mă hotărăsc să fac un astfel de pas. Dar nu mai puteam trăi cu un soț tiran. Tu, fiule, nu știi deloc cine este tatăl tău. Am trăit cu el ca în iad, mulți ani. Această tortură a fost pur și simplu insuportabilă. În prezența ta, Grisha a fost un tată exemplu, deci strict. Dar de îndată ce adormeați, coșmarul începea. Găsea orice motiv să mă critique. Ori mâncarea era prea sărată, ori nu am servit ceșcuța potrivită, ori nu am călcat cămașa, ori puneam întrebări stupide, ori tăceam. Și indiferent ce răspundeam, nu conta. Grisha se descărca pe mine și mă lovea. Da, fiule, tatăl tău m-a bătut ca pe o capră. Fără motiv, pur și simplu. Știa tehnici, nu lăsa urme, nu mă lovea în față, dar mă umilea cât putea, șușotea în față că sunt o nimica toată, că nu m-a iubit niciodată, că s-a căsătorit doar pentru că am rămas însărcinată cu tine. Această furie necontrolată era ca o explozie. Mă băgam în colț, mă închideam și plângeam fără zgomot, ca să nu te trezesc și să nu te sperii. Iar dimineața, Grisha se trezea ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat, cerea apropierea, iar eu îl uram. Așa m-am rupt, nu am mai rezistat, pur și simplu nu mă mai duceau picioarele acasă. Odată,
Autobuzul nu a venit mult timp, iar ploaia cădea puternic. M-am udat complet, iar atunci s-a oprit o mașină, un vechi Jiguli. Un bărbat plăcut a decis să mă ducă. M-a întrebat: unde mergeți? Și eu, dintr-o dată, am început să plâng și i-am povestit totul. Nicolae m-a ascultat în tăcere și, dintr-o dată, a propus: hai să mergem la mine. Eu sunt singur, am nevoie de o gospodină în casă. Uită trecutul. Să începem viața de la zero. Îți voi face acte noi. Am cunoștințe. Promit că nu te voi atinge niciodată. Numai că nu vom lua copilul tău. Cred că el nu va putea trăi cu un unchi străin. Nu mai este mic. În general, gândește-te. Iată telefonul și adresa mea. Nu m-am hotărât imediat. Fiule, am mai suportat o săptămână bătăile. M-am chinuit, am vrut să vorbesc cu tine. Dar ce aș fi putut să-ți spun? Că fug la un bărbat străin și nu pot să te iau cu mine? Într-o ceartă cu Grisha, am menționat că vreau să divorțez. M-a bătut aproape până la moarte și a răspuns că pot pleca oricând, dar el nu-mi va da niciodată copilul. Așa că era un impas. Și într-o zi m-am hotărât. După muncă am mers la Nicolae și am rămas cu el pentru totdeauna. Este foarte bun, bâlâind, nu mă supără. Am trăit suflet lângă suflet. Nicolae lucrează și acum, deși este pensionar, iar eu sunt gospodină. Așa trăim. Ei, de ce taci, fiule? Mă judeci, nu-i așa? Victor a fost șocat de cele auzite. Totul în mintea lui s-a amestecat. Nu era pregătit să continue această conversație chinuitoare. Și a răspuns brusc: mă duc. Trebuie să plec. Iată telefonul meu. Pentru orice eventualitate. Nu știu ce să-ți spun, mamă. Trebuie să-mi revin. Victor s-a străduit să se stăpânească, dintr-o furtună de emoții, dintr-o neliniște care aproape l-a făcut să plângă. Totul s-a strâns în interior din supărare și furie. În cele din urmă, și-au amintit și de băiat, iar acesta stătea cu minte în mașină, ronțăind dulciurile adunate. S-au despărțit, nu s-ar putea spune că cu duioșie. Mama, se pare, simțind vina față de fiul ei pentru trecut, și-a plecat privirea și a fost puțin vorbăreață. Nici fiului nu-i prea venea să exprime o mare bucurie. Nu era o poveste pe care, să recunoaștem, o aștepta. Bărbatul s-a întors către copil. Iată, Alexei, ești sătul de rătăciri, vei locui cu mine până când îți voi rezolva problemele. Promite doar că nu vei fugi și nu vei fura. Ești de acord? Eu îmi voi rezolva problemele de adult, iar apoi mă voi ocupa de tine. Promit. Îmi pare rău pentru tine. Dacă rămâi pe stradă, vei merge pe calea greșită, iar tu pari un băiat deștept, isteț. Din tine poate ieși un om bun. Băiatul părea că s-a bucurat, îi era frică în adăposturi și pe conductele de căldură, iar în orfelinat era și mai rău. Iar acel unchi bun îi oferă să trăiască în căldura casei. Copilul, plin de viață, a răspuns cu seriozitate. E de acord. Dar am și eu condiții. Dacă mă predai în orfelinat, fug. Nu este prima dată. Nu pot acolo. Atunci mai bine cu vagabonzii. Victor nici el nu înțelegea de ce Alexei l-a atins atât de profund. Dar nu putea pur și simplu să-l lase să plece și să rătăcească. Nu era uman. Dar în același timp înțelegea că băiatul nu poate rămâne mult timp la el, că este ilegal. Și totuși, s-a decis să-l adăpostească pe Alexei, măcar pentru o vreme. Să se încălzească, să doarmă normal și să mănânce, iar apoi se va vedea. Bărbatul l-a dus pe băiat în apartamentul său luxos. Pe drum a cumpărat haine normale, câteva jucării, cărți și un album cu ca băiatul să aibă cu ce se ocupa. Și un telefon nou. Primul lucru pe care l-a făcut a fost să-l trimită pe rătăcitor la duș, să-l schimbe, să-l hrănească. Bietul copil mânca cu o astfel de poftă și tot mulțumea. Îți mulțumesc, unchiule Victor. Nimeni nu s-a îngrijit de mine așa, în afară de mama. Promit că voi asculta și nu voi fugi. Ce? Sunt prost să fug de aici. Aici e ca la un resort. Victor a râs, a setat telefonul și i-a spus cu strictețe. Iată, acum este al tău, ține-le. Trebuie să plec. Dacă ai nevoie de ceva, sună-mă. Probabil că mă voi întoarce târziu. Nu mă aștepta. Culcă-te. Băiatul a dat din cap, iar ochii lui deja se închideau, s-a relaxat de obicei. Bietul Alexei nu putea să creadă în fericirea lui și a adormit imediat pe canapeaua moale și confortabilă.
Victor a decis în acel moment să meargă la tatăl său și să-i spună tot ce gândește despre trecutul lui. Discuția a fost complicată, nervoasă, cu țipete și acuzații. Victor striga: "Știu tot. L-am găsit pe mama. Se pare că tu ai bătut-o și umilit-o. De ce? Pentru ce? Cum ai putut să faci asta? Și eu, prostul, te-am mai compătimit. Credeam că și tu suferi fără ea." Tatăl, înfuriat și cu fața roșie, a scos din dulap o sticlă de coniac, a turnat aproape un pahar și l-a băut pe nerăsuflate. Grigor striga și el: "Deci, trăiește, nenorocita. Nu mai ești copil, așa că îți voi spune pe șleau. Da, am bătut-o pentru că era vinovată. Apropo, am avut o logodnică în tinerețe, Vera, vream să ne căsătorim. Apoi, am sărbătorit întoarcerea mea din armată cu prietenii. M-am îmbătat și nu știu cum am ajuns cu Tamara. Nu mă amintesc nimic. I-am explicat că a fost o greșeală, că nu o iubesc, că mă voi căsători cu Vera, dar Tamara a rămas însărcinată. Și a început totul. Părinții ei m-au pus la zid, m-au obligat să mă căsătoresc. Vera m-a urât și a plecat în alt oraș, iar eu nu am putut niciodată să o iubesc pe Tamara. M-am supărat pe ea. Așa că m-am descărcat pe ea. Chiar m-am bucurat când nu s-a întors. Dar pe tine, fiule, te-am iubit și te iubesc întotdeauna, și nu am fost niciodată vinovat față de tine." Discuția dintre tată și fiu despre cine și în ce a greșit a continuat, deși nu pentru mult timp. Dintr-o dată, tatăl a palidit, s-a apucat cu mâna de piept în zona inimii și ar fi căzut pe podea dacă Victor nu l-ar fi prins la timp. Înțelegând rapid că situația era gravă, deoarece tatăl abia respira și nu-și revenea, Victor a sunat la ambulanță. Echipa de reanimare, pe care fiul a solicitat-o, a stabilit că starea era preinfarct și trebuia dus imediat la spital. Uitând de sirene și de ambulanță, se grăbea pe străzile orașului, ducând bolnavul. Iar Victor mergea cu mașina lui în urma lor. Ce zi a fost? Se gândea el pe drum. Exact ca în cântec, după bucurie vin necazurile. Sper să reușim să-l salvăm pe tată. Poate că am vorbit prea aspru cu el. Ce mai contează acum cine are dreptate și cine greșește? Numai să supraviețuiască tata. La spital au luat toate măsurile pentru a-l salva pe tată, iar starea era într-adevăr critică. Ieșind în sala de așteptare, unde Victor a așteptat nervos ce îi vor spune, medicul a anunțat că starea pacientului este satisfăcătoare. Desigur, va urma un tratament lung, dar deocamdată nu există motive de îngrijorare pentru fiu. Și a adăugat: "Bine că ați venit atât de repede, a fost vorba de câteva minute, orice întârziere ar fi putut duce la moartea tatălui dumneavoastră." În sfârșit, fiul s-a liniștit și a observat persoanele prezente în sala de așteptare a secției de neurologie. "Stai puțin, dar ce caută Aleftina, soția adjunctului meu?" s-a gândit el, observând o femeie așezată pe canapea. S-a apropiat, a salutat-o, a început să o întrebe. Și femeia, stăpânindu-se, a început să plângă. A început să povestească în mod confuz despre problemele ei, despre tratamentele nereușite cu medicamente dubioase. Aici se afla, așteptând să fie primită de neurolog, deoarece nu își putea explica de ce o apasă, de ce totul îi este neplăcut. Victor a încercat să o liniștească pe alea, iar în interiorul lui se desfășura ceva inimaginabil. Împreună cu mila pentru această femeie nefericită, se ridica o val de tandrețe. Abia acum a observat cât de mari sunt ochii ei gri și frumoși. Părul mirosea a scorțișoară. Ascultând-o pe alea plângând, care, se pare, nu era indiferentă, Victor nu s-a putut abține și a exclamat din toată inima: "Ce nenorocit este Anton!" În loc să-și susțină soția într-o situație atât de dificilă, se învârte cu amanta. Iar Aleftina a încetat să mai plângă și, cu ochii mari, a exclamat: "Cum? De unde știți?" "Nu, Anton nu putea." A fost necesar ca Victor să-i spună, deși nu voia, ce a văzut recent în dormitorul lui Alea și Anton. Femeia a rămas pur și simplu șocată, iar apoi a cerut insistent, dacă nu este greu lui Victor, să o ducă acasă. A trebuit să plece, deși se certa pentru lipsa de autocontrol, dar de ce a spus ce a văzut? A fost complet nepotrivit. La despărțire, i-a întins Alăci un card cu numărul de telefon. "Îmi pare rău că am spus o veste proastă în căldura momentului. Promisesem atunci soțului tău că nu voi spune nimic. Dar știi, dacă sunt sincer, nu înțeleg de ce mai trăiești cu Anton. Nu te merită. Și în ceea ce privește copiii, nu-ți face griji. Totul va fi bine. Și mai este ceva.
Știți că, dacă aveți nevoie de ajutor, orice, sunați-mă. Voi face tot ce pot. Ale a intrat în casă cu picioarele tremurânde, iar în minte era o mare confuzie. Anton, ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat, a ieșit să o întâmpine. Bună, draga mea. Știi, mă simt deja mai bine. Mâine mă întorc la muncă. Șeful a sunat. Munca s-a acumulat, nu se descurcă fără mine. Vezi, cât de norocoasă ești cu soțul tău, cât de mult mă apreciază compania. Ale a devenit atât de antipatică din cauza acestei minciuni. L-a împins pe soț și a strigat. A, ce minciună spui fără oprire? Știu tot. Și despre amantă, și cum te-ai culcat cu ea pe patul nostru. Ești un nenorocit. Eu mă zbat ca un pește pe gheață. Încerc să rămân însărcinată, iar tu aduci fetele străine acasă. Plec de la tine. Nu mai pot așa. Era vremea să fac asta, nu să mă chinui cu pastile inutile. Anton nu se aștepta la o astfel de întorsătură, alerga prin cameră după soția sa și îi cerea iertare. Se jura că nu va mai face niciodată. Dar femeia, plângând, a plecat, trântind ușa. Fără să se gândească, a sunat la Victor. Îmi pare rău că te deranjez atât de târziu. Am plecat de la soț. Pot să mă opresc la tine câteva zile, până închiriez un apartament? Mi-e atât de jenă. Victor a răspuns imediat. Unde ești acum? Voi veni să te iau. Sincer, sunt chiar bucuros că vei locui cu mine. Am nevoie de ajutor. Când a ieșit, un băiat i-a întins mâna. Eu sunt Alexei. Și cum te cheamă pe tine? Vrei pâine prăjită cu ceai? Femeia a dat din cap, impresionată de această grijă. I-a șoptit lui Victor. Fiul tău? Ce băiat bun, prietenos. Bărbatul a răspuns evasiv. Aproape. Sper că în curând voi deveni tatăl lui. Asta voiam să discutăm. Dar mai întâi la masă. Trebuie să bei ceai și să te liniștești, iar treburile pot aștepta. Nu te sfii, ți-am pregătit acea cameră, așează-te și stai cât vrei. Oricum eu sunt mereu la muncă, așa că nu mă vei deranja deloc, iar dacă te vei ocupa de Alexei, mă vei ajuta foarte mult. Alea și Victor au discutat mult, povestindu-și despre viețile lor. Le-a fost uimitor de ușor împreună. Victor a decis să o sprijine pe și i-a deschis și el inima. Știi, după ce mama mea a dispărut, cred că și eu am încetat să mai trăiesc, tot timpul am sperat să o găsesc. Am ales o soție care semăna cu mama. Irina a fost o persoană uimitoare, care m-a înțeles ca nimeni altcineva. Îmi pare rău că a plecat atât de devreme din viață și că nu am reușit să avem copii. Amândoi am avut probleme de sănătate în această privință. Am iubit-o foarte mult pe soția mea, abia am supraviețuit durerii pierderii. Mi s-a părut că am rămas complet singur pe această lume. Relațiile cu tata sunt complicate, este o persoană dură, închisă, iar după ce am aflat de la mamă, nu știu dacă îl voi putea ierta. Nici pe mama. Spune-mi, poate o mamă să-și părăsească copilul și să fugă la un alt bărbat? Mă chinuie atât de mult. Poate așa se putea proceda? Iată, pe acest băiat, Alexei, l-am văzut pentru prima dată recent și deja îl consider fiul meu. Nu pot să-l trădez, să-l părăsesc, dar este totuși un omuleț. Chiar dacă este spinos ca un arici, cu caracter, tot m-am atașat de el. Mă gândesc la adopție. Deja pregătesc documentele pentru tutelă. Aș vrea să te rog ceva. Te rog, ai grijă de el, când te întorci de la școală. Bine? Așa mă voi simți mai liniștit. Căci afacerea este o chestiune complicată, se poate întâmpla să mă învârt și să fie deja noapte, iar eu să mă îndrept spre casă. Am încercat să-l întreb pe Alexei despre părinți. Cum a ajuns el în orfelinat? Dar el se închide, se încruntă și tace. Poate tu, ca pedagog cu experiență, vei reuși să-l deschizi? Aș fi foarte recunoscător. Ei, cum, mă ajuți? Acum suntem prieteni, nu-i așa? Ale a dat din cap și a reflectat. Ai dreptate, Victor. Întotdeauna se poate găsi o soluție. Mama ar fi putut divorța, să te ia, iar apoi să-și organizeze viața personală. Este, desigur, groaznic. Așa să trăiești și să nu știi ce se întâmplă cu fiul tău, cum este el. Eu nu aș putea. Și totuși, oricum ar fi, ea este mama ta. Te-ai căutat atât de mult. Poate o vei ierta? Căci toți greșesc. Victor a clătinat din cap. Deocamdată nu pot. Este prea dureros.
Dar se va vedea. Știi, ești prima persoană cu care discut atât de deschis despre cele mai intime lucruri. Parcă mi-a fost mai ușor. E bine că acum vei locui cu mine. Alea s-a adaptat rapid în casa lui Victor și deja după o săptămână se ocupa de gospodărie, gătea prânzuri, hrănea membrii familiei. Alexei la început s-a comportat cu precauție față de ea, dar cu fiecare zi devenea tot mai deschis, ajuta la treburile casnice, mânca cu poftă prăjiturile de casă. Iar Aleftina, în paralel, încerca să lucreze cu băiatul conform programului școlar de vârstă și a fost pur și simplu șocată. Alexei nu știa nimic, citea cu dificultate, număra abia. A încercat să-i explice importanța. Alexei, ce, nu ai mers deloc la școală? Sau ai uitat totul, în timp ce te-ai jucat pe străzi? Este o catastrofă, trebuie să ne ocupăm serios și să mergi la școală. Băiatul s-a tensionat imediat și chiar s-a speriat. Nu mă duc la școală, toți copiii sunt răi, mă vor supăra. Nici la orfelinat nu am mers la cursuri. Am chiulit, pentru că Fedica Baranov îmi făcea tot timpul rău, ori înlipea gamă pe scaun, iar eu mă lipeam, ori turna lirci în pantof, ori desfacea intenționat pixul ca să nu umple cu cerneală. Se bătea, iar ceilalți râdeau. Mă numea prost și idiot. Și de ce să învăț? Voi număra banii cumva și va fi suficient. Când voi crește, voi călători prin lume. Și, în general, nu-mi place să învăț. Este plictisitor și obositor. Aleftina nu s-a dat bătută și i-a spus: Alexei, nu ai dreptate. În primul rând, nu toți copiii sunt răi. Eu însă mi lucrez ca profesoară. În clasa mea sunt copii foarte buni. Îți jur. Ei știu să împărtășească, să fie prieteni. Dacă vrei, te voi prezenta. Și, în al doilea rând, a învăța nu este deloc plictisitor. Probabil, ai avut profesori răi. Cu cât o persoană primește mai multe cunoștințe, cu atât devine mai puternică. Înțelegi? Uite, judecă singur. Nu mai ești mic. Dacă nu înveți, nu-ți vei împlini visul. Nu vei găsi o muncă bună și vei rămâne să rătăcești pe străzi, să te înfometezi. Îți place o astfel de viață? Hai să facem un pariu. Acum îți voi ține o lecție de anatomie chiar aici și nu te va plictisi deloc, ci va fi interesant. Ești de acord? Dacă reușesc, atunci îmi promiți că te vei ocupa serios. Mă voi înțelege cu profesorii particulari. Iar dacă pierd, atunci bine, te voi lăsa în pace. Băiatul a fost de acord cu reluctanță. Mai mult din politețe. Dar alea l-a captivat atât de mult, încât foarte curând căutau cu veselie mușchii, oasele, memorându-le numele și funcțiile. Iar după lecție au băut ceai cu biscuiți pe care femeia i-a copt. Băiatul a început să vorbească deodată. Ești grozavă. E atât de distractiv cu tine, interesant și gătești delicios, ca mama mea. Adevărat, aproape că nu o mai amintesc, doar puțin. Avea mâinile moi, delicate, calde. Îmi spunea mereu că mă iubește. Și făcea nuci cu lapte condensat, atât de delicioase. Apoi s-a îmbolnăvit și a murit. Am plâns mult și mi este foarte dor de ea. M-au luat în orfelinat. Dar eu fug mereu de acolo. Acolo este rău. Unchiul Victor este foarte bun. Promite că mă va adopta. Ar fi grozav să fie tatăl meu, iar tu să fii mama. Ce bine ar fi fost. Dar nu mă prii așa, doar visez. Știu, în viață nu se întâmplă așa. Băiatul a suspinat amar, umerii subțiri i s-au lăsat. Ale a plâns, cuvintele lui Alexei au atins-o profund. A instinctiv l-a îmbrățișat, iar el nu a respins-o. Și i-a promis în liniște. Unchiul Victor este un om de cuvânt. Nu te îngrijora, te-a iubit foarte mult. Și te va adopta, vei vedea. Voi încerca să fiu și eu aproape. Victor nu se mai sătura. I se părea că așa au trăit mereu, el, Alea și Alexei. Acum avea unde să se grăbească de la muncă, pentru cine să cumpere bunătăți, să răsfețe. Anton a demisionat de bunăvoie, imediat ce a aflat zvonurile că Alea locuiește acum cu Victor. Ambii bărbați înțelegeau că nu vor putea continua să lucreze împreună. Aleftina se pregătea de divorț, era nervoasă, iar acum s-a îmbolnăvit de ceva. O vomita în fiecare dimineață, se simțea rău, a fost nevoită să ia concediu medical. Victor era foarte îngrijorat și a obligat-o să meargă la spital și să facă toate analizele pentru a înțelege ce are și cum să se trateze. În plus, el vizita tatăl în fiecare zi.
Așa că a convenit cu doctorul ca acesta să o consulte fără întârziere. Iar după consultație, a șocat-o pe Aleftina. Ce să-ți spun, draga mea, ai venit la medicul greșit. Trebuie să mergi la ginecolog la etajul de sus și să faci o ecografie. Cred că ești însărcinată, judecând după simptome. Nu se poate. Eu nu am putut rămâne însărcinată atâția ani. Chiar a funcționat acele pastile? Este pur și simplu incredibil. Diagnosticul a fost confirmat, iar peste o oră Alea plângea pe umărul lui Victor. Dacă s-ar fi întâmplat asta înainte de despărțirea mea de Anton, aș fi sărit de bucurie. Dar acum? Nici nu știu. Se pare că copilul meu va crește fără tată. De ce este totul așa? De ce sunt atât de ghinionistă? Victor a scuturat-o brusc și a tras-o spre el, sărutând-o fără să ceară voie. Alea a fost surprinsă, nu înțelegea nimic, iar bărbatul a spus hotărât. Ești proastă. Ce crezi că fac? Eu sunt aici, aproape. Te iubesc, nebună. Nu observi asta? Am visat toată viața să am copii, știind că nu voi putea deveni niciodată tată. Iar acum vom avea imediat 2. Îl vom adopta pe Alexei și vom crește copilul tău. Nu, nu al tău. Al nostru. Totul va fi bine. Auzi? Doar încrede-te în mine. Nu te voi părăsi, nu te voi înșela, nu te voi trăda niciodată. Inima Alăci a început să bată mai repede, iar o val de recunoștință și tandrețe a acoperit-o pentru acest bărbat cu adevărat nobil. A răspuns sărutului și a șoptit, îți mulțumesc. Sunt de acord. Ești cel mai bun. Ai perfectă dreptate. Nu-mi pasă de Anton, de părerea celor din jur. Acum mi s-a împlinit cea mai mare dorință. Sunt însărcinată. Eu voi deveni pentru tine cea mai bună soție. Auzi? Sarcina Aleftinei decurgea foarte greu. Toxicitatea nu se reducea cu fiecare lună, ci dimpotrivă, se intensifica. Putea mânca doar mandarine acrișoare și roșii din butoaie. De la tot cealaltă mâncare, pur și simplu, vomita. De 3 ori a stat în spital pentru a-și păstra sarcina, chiar și să se ridice din pat, medicii nu-i dădeau voie, totul era pe muchie de cuțit. Victor nu o lăsa nici măcar o clipă. Era lângă ea, a scăpat-o de procesele legale, a angajat un avocat bun și i-au divorțat de Anton fără prezența Alăci. Toate femeile din salon o invidiau pe Aleftina. Ce noroc că a avut fata! Bărbatul își frângea toate picioarele, alergând de 3 ori pe zi, se îngrijea, îi săruta mâinile, îi mângâia burtica. Asta este un adevărat soț și tată. Probabil, tocmai grija lui Victor a ajutat-o pe Aleftina să ducă sarcina, în ciuda tuturor dificultăților. Chiar și când totul era foarte rău, el îi ținea mâna în a lui și cu o astfel de încredere spunea: totul va fi bine, rândunica mea. Am fost astăzi la biserică, m-am încinat la matronușca, m-am rugat să ne ajute să păstrăm copilul. El încă nu se născuse, dar eu deja iubesc această micuță. Și Alexei așteaptă cu nerăbdare un frățior. Deloc nu este gelos. Suntem o familie și ne vom descurca. Crede-mă și ține-te bine. Și Olia s-a ținut cum a putut. Se convingea singură să mănânce. A suportat toate perfuziile timp de câteva zile la rând. Îi mângâia burtica și îndemna copilul. E prea devreme, drăguțule. Stai puțin acolo. Nu te mai zbuciuma. Dă-i mamei să se odihnească puțin. Așa a reușit să ajungă încet până la naștere, stând în spital. Aleftina a născut surprinzător de ușor, în ciuda faptului că acestea erau primele nașteri și o sarcină atât de complicată. Victor în acea zi nu a lăsat-o singură. A stat de dimineață sub feroneria maternității, până când i-au spus că s-a născut un băiețel sănătos, și l-au arătat prin fereastră. Și când i-au adus Aleftinei copilul pentru prima alăptare, nu se putea să se uite la el. Ce drăguț! Ce mult te iubesc, băiețelul meu! Îi șoptea ea. Victor a luat și el cu mândrie copilul, i-a mângâiat obrajii și a spus hotărât: fiul meu, Matei Victorovic Kniazov. Știi, Alea, vrei să crezi, vrei nu, dar chiar mi se pare că acesta este copilul meu. Să crească băiețelul nostru sănătos și puternic. Un lucru mă îngrijorează puțin. Totuși, adevăratul tată este Anton. Poate că ar fi trebuit să-i spun despre asta. Ce crezi? Dar Alea a început să fluture din mâini. Nu, Victor, el nu este tată, el este un trădător. Și nu vreau să știe despre asta. Acesta este copilul nostru, al tău și al meu. Așa vreau.
Aleftina era fericită. Totul s-a aranjat așa cum a dorit. Soțul iubit, copilul dorit. Ea literalmente strălucea de fericire. Îi mulțumea universului pentru tot. Din ea radia frumusețe și delicatețe. Iar Victor o iubea și mai mult pe ea și pe copil. Îi săruta fără încetare pe amândoi pe nas. Lua în brațe fiul și vorbea cu el. O ajuta să-l spele, chiar îi schimba scutecele. Și cu ce mândrie le povestea cunoscuților și colegilor despre copilul său. Părea că ar putea muta munții, o astfel de energie și putere a apărut în el după nașterea copilului. Până la acest moment, Alea și Victor s-au căsătorit și au adoptat oficial pe Alexei. Băiatul îi era foarte recunoscător lui Victor că l-a luat din stradă, i-a dat căldură, sânge, familie și l-a iubit sincer. Și se străduia să le răsplătească părinților același lucru. Învăța cu sârguință. Alea se ocupa de el și acasă. Într-un an a recuperat totul și acum a devenit aproape un elev model. O ajuta pe mamă. Putea să stea cu frățiorul sau să se joace cu el. Alea și Victor înțelegeau cât de important este acum să acorde lui Alexei cât mai multă atenție, pentru ca copilul să nu se simtă neglijat. Îl lăudau. În weekend Victor îl ducea pe fiul la patinoar sau pur și simplu construiau împreună modele de avioane. Familia lor era într-adevăr unită, unde toți se îngrijesc și se preocupă unul de celălalt. Anton, după ce a fost concediat din compania prosperă, nu putea să-și găsească un loc. Nu se oprea nicăieri mai mult de câteva luni. Bărbatului îi se părea că nu este apreciat suficient. Nimic nu-l mulțumea. Și cu amanta a început să aibă probleme, căci acum nu putea să-i facă cadouri scumpe, ca înainte. Au început să se certe. Zoia putea să dispară pur și simplu și să nu răspundă la telefon. Ignora. Toate acestea îl doborau pe Anton. Nu se gândea că soția lui plictisitoare, profesoară, va găsi atât de repede o înlocuire. Și nu pe oricine, ci pe șeful lui. Iar acum, cunoscuții i-au spus că Alea a născut. Această veste a fost un șoc. Anton a calculat rapid în minte și a realizat că, cel mai probabil, el este tatăl copilului. Iar Alea nu s-a obosit să-i spună despre asta. Dar Anton nu a primit această veste cu bucurie. Se plimba posomorât, ca și cum ar fi pierdut ceva, nu câștigat. Părea că din cauza furiei și invidiei, chiar și fața lui s-a strâmbat puțin. Iar acum, amanta lui l-a părăsit. Cine are nevoie de un astfel de om fără perspective? Odată, a întâlnit-o pe fosta soție cu șeful său, plimbându-se cu căruciorul, și din surpriză a spus: "Felicitări! Deci cine este tatăl copilului?" S-a adresat el lalăci. "Acesta este copilul meu. De ce este acest bărbat lângă el?" "Ei bine, recunoaște, eu sunt tatăl, nu-i așa?" De la Anton se simțea clar miros de alcool, se clătina vizibil. Iar Aleftina s-a strâns toată în interior. Anton îi era antipatic. Din dragostea de odinioară nu mai rămăsese nimic în suflet. Ea a răspuns brusc: "Acesta este fiul nostru cu Victor, și tu nu ai nicio legătură cu el. Suntem divorțați. Tu nu ești nimeni pentru mine. Pleacă de aici." Și nu striga, îl sperii pe copil. Dar Anton nu se potolea. A văzut frica în ochii fostei soții și a înțeles totul. "Minți, acesta este copilul meu." "Ce? M-ai schimbat pe unul mai bogat. Te bucuri?" Atunci Victor nu a mai suportat. A împins-o pe soția sa cu căruciorul și i-a întors ușor mâna lui Anton pe spate. Acesta a țipat de durere, iar Victor a spus: "Du-te de aici, pe calea bună, și nu mai apărea niciodată în calea mea. Uite, s-a găsit tatăl. Du-te, răsucește-te mai departe cu prostituata ta. Ți-ai amintit de paternitate. Prea târziu, tovarășe, trenul tău a plecat. Aceasta este familia mea, soția mea și fiul meu. E clar?" Anton a stat, cu ochii mari și fără sens. A făcut un gest cu mâna și a plecat în direcția sa. Se va îmbăta de tot, dacă nimeni nu-l va sfătui să se oprească. A pierdut complet busola, a concluzionat Victor. Și după câteva zile, Anton s-a îmbătat din nou, a luat o femeie pentru o noapte și a vrut să uite. Dar nici asta nu a reușit. Tot timpul îi apăreau în fața ochilor fie Alea, fie Zoia, și nu se putea relaxa. Nu a mai deranjat-o pe Aleftina. A înțeles că este inutil. A încetat să se mai îngrijească de sine și a început să coboare încet pe fund. Iar Alea, fiind în concediu de maternitate, nu a pierdut timpul degeaba. Și trebuie spus că, în mod ciudat, avea timp, în ciuda încărcăturii de îngrijire a copilului.
Era străină de poveștile unor prietene despre așa numita depresie postnatală. La ea, dimpotrivă, cu nașterea fiului, a apărut o putere și o dorință de a lucra pentru binele familiei. Să crească copilul, nu să stea pe umerii soțului. Și a muncit ca o albină. A făcut curățenie în casă, a gătit mâncare delicioasă și variată și încă îi mai rămânea timp pentru meditații. Dădea lecții online de anatomie, biologie, medicină celor care aveau nevoie. Și îi plăcea foarte mult acest lucru. Iar bunica, pe care soțul a invitat-o în casă, o ajuta să se plimbe cu copilul. De asemenea, băiețelul Nadivei era calm, nu plângea fără motiv, parcă înțelegea că mama este ocupată cu munca și treburile casnice, trebuie să se comporte liniștit. Fratele mai mare se oferea să împingă căruciorul cu fratele sau să-i dea apă și suzete. Îi plăcea să vorbească cu el și să-l distreze cu jucării. Iar Victor, după întâlnirea cu mama, se întreba de ce ea, plecând de la soț, nu l-a luat cu ea. Chiar dacă tatăl era aspru, violent, se poate spune, un tiran. Dar nu a rezistat, a plecat, asta se poate înțelege. Dar de ce nu a luat copilul cu ea? Chiar dacă tatăl nu l-ar fi dat, oare nu se putea lupta pentru el și să-și apere fiul? Asta nu putea înțelege, mai ales acum, când în familia lui s-a născut un copil. El personal nu ar fi lăsat niciodată copilul său nimănui. Iar mama nu a mai apărut în viața lui Victor nici mai târziu. Se pare că, tot acest timp, i-a fost bine? Cum a fost posibil? În capul lui nu se învârtea, având în vedere că nu avea copii, în afară de Victor. Nu a putut să-și ierte mama. Nu s-au apropiat. Nu au devenit apropiați. Și acum sunt departe unul de celălalt. La întâlnirea cu mama, ca, de altfel, și la fiu, nu a izbucnit nici măcar o scânteie de dragoste unul pentru celălalt. Ei bine, dacă așa s-a întâmplat, atunci nu rămânea decât să se împace și să trăiască mai departe, în ciuda tuturor. Fiecare are viața sa. Iar Grigori a reușit să se împace cu fiul său. S-a schimbat foarte mult după boală, a înțeles multe, a cerut iertare. A avut grijă de nepoțel și s-a bucurat de fiecare zi trăită. În viața noastră, totul se întoarce, atât binele, cât și răul. Și binele se întoarce mai repede și mai mult, iar răul poate aștepta ani de zile, dar, întorcându-se, lovește atât de tare, încât poate distruge totul în praf.